Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit din nou la videoclipurile de pe acest canal de YouTube Salem Taroko. Mulțumesc tuturor care lăsați în continuare mesaje frumoase sau comentarii, chiar dacă eu nu postez în fiecare zi. Pentru cei care doriți o etalare privată, mă găsiți în descrierea videoclipului, găsiți număr de telefon, adresă de mail, unde mă puteți contacta fără niciun fel de problemă. Bun. Pentru această etalare, țin să vă spun, țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Iar pentru mai multe detalii în ceea ce ține de această etalare, mă puteți contacta, bineînțeles, în privat. Pentru că, așa cum am spus, este o etalare generală, nu personală. După cum puteți observa, deja cărțile le-am extras și să vedem ce vor să ne spună pentru voi cărțile de această dată. Păi, în primul rând aici vorbesc despre zodii de aer, zodii de pământ și zodiile de apă. În special predomină zodiile de aer și zodiile de pământ. Dacă ar fi să mă întrebați ca și cuplu, ca și ăsta, mai mult aș putea să spun și să punctez că este vorba despre zodii de aer și zodii de pământ. Dar bineînțeles că puteți fi și o zodie de aer sau o zodie de pământ cu o zodie de foc sau o zodie de apă. Da? Ok. Pot spune că în această etalare este vorba despre o situație destul de blocată. De ce spun că este vorba despre o situație destul de blocată? Pentru că parcă nu sunteți suficienți de mulțumiți de relația pe care voi o aveți în acest moment. Parcă lipsește ceva din această relație. Poate să fie într-adevăr vorba că lipsește poate un copil, poate să fie vorba că lipsește scânteia, poate să fie vorba că lipsește, nu știu, fiecare în funcție de ceea ce gândește. Aveți zile în care vreți să ieșiți din relație, dar mai apoi parcă tot voi sunteți cei sau cele care vreți să mai dați o șansă acestei relații. O să înțelegeți pe parcurs de ce spun acest lucru. Dar ceea ce pot spune sigur este faptul că nici voi nu știți ce vreți. Nu sunteți siguri de ceea ce vă doriți cu adevărat, în primul rând pentru voi ca și persoană și mai apoi să știți ce vreți de la acest partener sau parteneră și de la această relație în care voi sunteți. Chiar dacă poate v-ați despărțit de această persoană la care v-ați gândit în momentul în care ați ales această etalare, asta nu înseamnă că nu vă mai doriți ca măcar să vă întâlniți cu această persoană, dacă nu chiar să și reluați de unde a rămas situația voastră. Însă trebuie să țineți cont că indiferent ce urmează să se întâmple în această situație, pentru că îmi este foarte clar că se vor întâmpla anumite lucruri mai plăcute sau mai puțin plăcute, depinde de la situație la situație, este pentru că voi trebuie să realizați ce vreți cu adevărat. Și dacă merită sau nu să rămâneți în această relație pe care, așa cum am spus, nici voi nu știți dacă vă mai doriți sau nu. Pentru că dacă o să fie acum printre voi persoane care o să zică, păi eu nu mai îmi doresc această relație. Păi bun, și dacă nu-ți mai dorești această relație, de ce în continuare încerci să urmărești persoana? De ce în continuare te uiți să vezi dacă se întoarce sau nu se întoarce și așa mai departe?
Bineînțeles că, pentru că v-am spus asta, poate o să lăsați și un comentariu de hate, dar vă spun ceea ce gândesc și vă știți foarte clar, cei care mă urmăriți de mult timp, că spun ceea ce gândesc și ceea ce văd destul de clar în aceste cărți, indiferent dacă vă place sau nu. Voi ați început deja să aveți semne destul de clare de la ghizii voștri dacă să rămâneți în această situație sau nu, sau ce să schimbați la această situație, dacă se poate schimba ceva, dar nu cred că ați luat neapărat în seamă aceste lucruri. Poate că le-ați primit prin intermediul viselor, poate că le-ați primit prin intermediul, nu știu, faptului că v-ați uitat la televizor și ați văzut o situație asemănătoare cu a voastră, sau faptul că poate ați citit o carte și în cartea respectivă era o situație asemănătoare cu a voastră, dar parcă v-ați gândit, este în film, s-au potrivit într-adevăr câteva lucruri, dar cam atât. Da? Dar nu e vorba despre așa ceva, este vorba că nu întâmplător ați dat peste emisiunea respectivă, nu întâmplător ați dat peste cartea respectivă sau peste filmul respectiv, ci ca să luați în considerare semnele respective. Pentru că nu au cum ghizii voștri să vină la voi și să vă tragă de mânecă și să vă zică: hei, trezește-te la realitate, hei, vezi că acest bărbat este foarte egoist sau această femeie, da? Și atunci ghizii, bineînțeles că vă transmit aceste semne prin diferite forme, da? Persoana la care voi vă gândiți este o persoană destul de fixistă în ceea ce își dorește și în ceea ce gândește și nu pot spune aici că este atât de dispus sau dispusă să se schimbe pentru voi sau pentru relația voastră. Nu pentru că nu ar putea să facă acest lucru, ci pentru că este prea egoist sau prea egoistă ca să facă această schimbare care este atât de necesară ca relația voastră să funcționeze. Într-adevăr, persoana voastră este foarte axată sau axat pe lucruri de zi cu zi, face lucruri destul de consecvente, nu cred că este genul de persoană care să-și iasă foarte mult din rutina zilnică, dar este genul de persoană care își face griji destul de multe în legătură cu banii, indiferent cât de mulți bani are avea. N-ar fi nimic aici exclus ca această persoană, chiar dacă este o persoană bogată, chiar dacă este o persoană care poate nu este bogată în sensul că are bani în conturi, dar poate este vorba despre o persoană căreia îi vin bani în mod constant. Da? Îi vin anumite sume în mod constant. Dar chiar dacă îi vin aceste sume în mod constant, tot își face griji în legătură cu bani. Voi, din toată situația aici, asta trebuie să înțelegeți și nu doar că trebuie să înțelegeți, dar trebuie să aveți grijă. Deoarece această persoană este o persoană destul de răzbunătoare și ceea ce face pentru a se răzbuna face cu intenție, începând de la a arunca vorbe și chiar până a se răzbuna prin fapte. Nu este genul de persoană cu care, după ce ai avut o ceartă, lucrurile să se discute și să rămână la nivel de discuție. Nu, această persoană nu se va opri până nu va încerca să se răzbune, chiar dacă este de vină. Adică nu e că se răzbună doar în momentul în care nu este de vină. Și dacă este de vină, se răzbună la fel. Din punct de vedere sentimental, persoana la care voi v-ați gândit nu este suficient de deschis sau deschisă din punct de vedere emoțional. Această persoană
nu evită, sau cum să zic, nu vrea să pună sentimente foarte multe, pentru că în permanență se gândește că dacă se desparte de voi, după va suferi prea mult și nu-și dorește acest lucru. Această persoană, pot să mai spun că vrea totul pentru el sau pentru ea, dar nu arată de la început acest lucru. Adică, la începutul relației vrea să pară drăgăstos, poate, sau vrea să pară mai reținut, sau vrea să pară mai timid, sau ceva de această natură, dar, pe măsură ce cunoașteți această persoană, vă dați seama că această persoană, de fapt, urmărește totul pentru ea sau pentru el. Adică, începând de la sentimente, adică voi să puneți mai multe sentimente în această relație, dar și din punct de vedere financiar. În momentul în care aveți o discuție cu persoana voastră, este destul de grăbit în a-și trage propriile concluzii. Dar în același timp, este și destul de egoist sau egoistă, deoarece nu spune întotdeauna ce gândește, ci trece direct la acțiune, așa cum spuneam puțin mai devreme despre răzbunare. În această relație pot să spun că persoana la care voi v-ați gândit este destul de rece și destul de distant sau distantă cu voi. Mai pot spune că o zi este o persoană bună, care vine cu vorbe frumoase la voi, care vă dă de gândit, ca și cum își dorește să se schimbe, ca și cum vrea să schimbe ceva, dar mai apoi 10 zile este exact opusul. Și din acest motiv, voi nu știți ce să mai spuneți sau să mai credeți în legătură cu această persoană și această situație. Dar trebuie să țineți cont că lucrurile se vor așeza într-un timp destul de scurt. De asta am și spus la începutul etalării că această situație mai mult este o situație de stagnare, pentru că niciunul dintre voi nu are curajul să facă un pas, nici înainte, nici înapoi. Însă, universul vine și face lumină în această relație, în această situație. Acum, bineînțeles că lumina depinde de fiecare dintre voi, de fiecare situație în parte. Pentru că această lumină are două ramuri. O ramură în sens că vă separați de această persoană și vă găsiți fericirea lângă altcineva, dar o altă ramură este faptul că această persoană trebuie să înțeleagă că trebuie să se schimbe, că trebuie să facă lucrurile așa cum trebuie făcute, nu neapărat cum vrea unul sau cum vrea celălalt, ci trebuie făcute într-un anumit fel ca această relație să funcționeze. Dar, așa cum am spus, depinde de la situație la situație și de la persoană la persoană. Nu putem spune că că toți care ascultați această etalare, pentru toți persoana se schimbă, pentru că nu se va întâmpla acest lucru. Bun, cam astea au fost informațiile mele pentru voi, sper că au fost informații utile și să auzim doar de bine. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit și că mă urmăriți în continuare și vă doresc o zi cât mai frumoasă. La revedere!